ecou. Mireasa mea, mult nu mai ești, iată, curând, curând, eu voi veni din nou. Cuvintele ce ți le-am spus în noapte, acolo în grădina Ghețimani, nu și-au schimbat puterea nicio clipă, ci au rămas aceleași peste ani. Ți-am spus atunci când ziua de pe urmă, fără de legea se va înmulți, și în inimile celor nestatornici, sublima dragoste se va răci. Păcatul a ajuns să-ți o virtute, să fii curat și sfânt e demodat. Lumea și alege idol ca modele, pe când pe mine niesele m-au uitat. Sodoma și Gomora s-ar ascunde, s-ar rușina de ce se întâmplă azi. Dar tu păstrează-ți haina nepătată, veghează de pe stâncă să nu cazi. Mi-am dat viața ca să ai viață și sângele pe Golgota am vărsat și te doresc o gelozie sfântă, departe de întinare și păcat. Te vreau lumină într-o lume oarbă și sare într-o lume fără gust. Te vreau o călăuză pentru alții, pe drumul mântuirii cel gust. Când zorii mântuirii se arată și noaptea de păcate pe sfârșit, vechează în tăcere și așteaptă cu vasul plin și cugetul sfințit. Ajută azi pe cel ce e nevoie, împarte pâinea ta cu cel sărac și în dragoste îmbracă pe orfanul ce stă la colț de stradă, dezbrăcat. Adu-ți aminte de ale mele fapte când printre voi umplam ca pământian. Nu fi levit, nici preot fără milă, ci fi și tu un bun samaritian. Eu știu că e greu ca să trăiești prin lume și să-ți păstrezi credința ce ai primit. Dar iată, îți voi da putere în orice vreme să biruiești cum eu am biruit. Eu văd că adesea ești baciocorită, lovită și hulită de dușmani. Dar ce frumoasă e jertfa ta privită de aici de sus, din noul Canaan. Da, știu ce simți și văd a tale lacrimi, că sunt cu tine în fiecare pas. Și când ți-e greu, eu îți ridic povara și sunt cu tine în fiecare ceas. Curând, curând,